Bună ziua! Ne aflăm aici cu toții împreună în piață. Este foarte multă lume dezamăgită de inflația actuală, de situația actuală. Țăranii practic nu mai pot să vândă, puterea de cumpărare a scăzut, avem cea mai mare inflație din Uniunea Europeană și parlamentarii noștri vând gogoși tuturor cetățenilor. Avem de a face cu niște impostori în momentul acesta care trebuiesc schimbați. Noi, echipa PNCR, Partidul Național Conservator Român, am luat o decizie și anume să candidăm și la parlamentare și la prezidențiale. Vă rugăm să mergeți la vot pentru că nu se mai poate așa. Deficitul bugetar a scăzut, țara s-a îndatorat cu 52%, este o limită la care Banca Mondială nu va mai finanța, băncile externe nu vor mai ajuta și noi vom sta aici fără ajutor. Asta înseamnă că dacă mai votați în continuare sistemul de 34 de ani, noi cu toții vom avea de suferit, vor mai pleca din țară, vor emigra cu toții și tineretul de astăzi nu are niciun viitor. Nu se poate așa, dragi cetățeni, vă rugăm să mergeți la vot. Pe 24 noiembrie votați Cristian Terheș președinte, iar pe 1 decembrie votați Partidul Național Conservator Român. Astfel vom putea să ne întoarcem în țară, mulți care am fost în diaspora, putem să rămânem în țară, mulți care suntem aici și tineretul de aici să aibă un viitor. Votați Partidul Național Conservator Român.